Vă salut, dragii mei privitori, dragii mei prieteni găbuleni din lumea gamingului și nu numai. Salut și toți coleguții pe care i-am cunoscut, o parte dintre ei colegi la această companie și nu numai, toți cei care urmăresc canalul meu. Astăzi m-am gândit, fiind pe parcare, sunt undeva la Roche-sur-Yon, în Franța. Îmi fac repausul săptămânal pe o vreme nu tocmai prielnică, neprietenoasă, plouă, e foarte frig, e rece, sunt în camion, de fapt la birou, aici unde petrec eu cam mai tot timpul, și am zis să vin din nou cu un vlog pentru voi, să vă țin la curent cu ceea ce mă ocup eu și ceea ce fac eu, deosebit așa în timpul meu liber. Că în cursul săptămânii nu prea am timp să fac clipuri, să filmez am timp, dar nu am timp să editez, să vă postez pe canal unele din activitățile mele cotidiene de zi cu zi. Da, ce să vă zic, v-am spus, sunt pe parcare, pe 4-5, duminică, suntem în 6 noiembrie, Doamne, ce a trecut timpul, parcă pe 10 octombrie am ajuns aici și am plecat în prima mea cursă, mi-aduc aminte, în Spania, 4.000 de kilometri și cu problema cu tahograful. Practic eu n-am avut inițiere, a trebuit să mă urc pe camion, mi-am băgat cartul tahograf și acolo mi-a rămas până în ziua de azi. Cardul meu n-a ieșit din tahograf, din aparat. Deci practic eu n-am avut inițiere, dar și așa sunt zile care pentru mine sunt foarte grele. Nu sunt familiarizat, nu sunt documentat cu munca pe camion. Nu știu, în anumite momente, nu știu cum să mă descurc. Îmi pun capul la contribuție și stau și analizez și până la urmă totul se termină cu bine, dar nu trebuie să fii timorat, nu trebuie să te sperii. Până la urma urmei e un job, încerci să te descurci atât cât poți, iar unde nu știi, întrebi și tu persoanele care crezi că te pot ajuta. Da, am început săptămâna pe 31 octombrie și săptămâna și luna, să zic așa. Am început am avut o cursă din port de la Zeebrugge, din Belgia, o semiremorcă din Suedia cu 2 descărcări. De fapt nu cu 2 descărcări, cu 2 descărcări am acum. Am avut o singură descărcare la Catres, în Franța, la firma Bosch. Trebuia să car acolo niște frigidere, nu știu ce trebuia să car la firma Bosch. Și am început săptămâna, să zic așa, și luna am început-o foarte bine, pentru că am avut o descărcare foarte ușoară. Cum am ajuns acolo, deja m-au băgat, am tras la rampă, m-au descărcat niște fete, niște doamne drăguțe, foarte rapid, s-au comportat nemaipomenit cu mine ca și șofer. De acolo am plecat și am luat o cursă de la Gien și am dus-o la Zeebrugge, la fel foarte ușoară. De la Zeebrugge pe data de 2, din port de la Zeebrugge, am luat din nou o semiremorcă și de data asta cu 2 descărcări. Am 2 descărcări în Franța, una la Capel Saint-Mi și mâine, de exemplu, azi este de duminică, mâine trebuie să descarc la Roche-sur-Yon, a doua descărcare care o am, încă jumate din marfă, trebuie să o descarc aici. Dar săptămâna asta mi s-a părut foarte grea, pentru că de la Gien am avut probleme cu încărcarea. Nu era toată marfa gata, pregătită pentru Suedia, să plece în Suedia. 2 paleți nu au fost gata și eu la 10 dimineața trebuia să fiu acolo. La 10 dimineața am fost acolo, pentru că m-am parcat foarte aproape de localitate. Dimineața la 9:30 eu deja m-am prezentat la firmă.
dar o firmă imensă, foarte mare, locuri de să te parchezi cu camionul nu am avut unde, să întorc la fel nu am avut unde, trebuia să mă plimb în 3 locații diferite la birouri pentru explicații, pentru detalii, nu știau nimic engleză funcționarii ăia de acolo. Bine, nici eu nu știu foarte bine, dar de fapt nu știu mai deloc, dar înțeleg dacă cineva vorbește cu mine în engleză, știu despre ce e vorba, știu să și vorbesc așa negramatical engleză, până într-un târziu, pe la ora 4 după amiază, deci la ora 10 până pe la 4 după amiază, am stat și m-am plimbat prin firma aia, tot îmi explica de acolo din hală un domn că are probleme cu șeful, că nu poate să-mi dea CMR-ul, nu poate să-mi dea documentul de transport semnat și ștampilat, că 2 paleți nu sunt gata. Eu îl înțelegeam, dar îi explicam, încercam să explic unde trebuie să stau. Nu am loc. Unde mă duceam să mă parchez în așteptarea CMR-ului sau toată lumea mă fugărea de acolo. Băi, dă-te că trebuie să intru să iau remorca respectivă, du-te în partea aia. Deci m-am plimbat așa ore întregi. M-am plimbat prin firma aia, m-am dus iar la poartă, iar am vorbit cu o domnișoară drăguță de la poartă, iar m-a trimis înapoi în firmă, iar de acolo am plecat la alte birouri. Cei de acolo mi-au să aștept o oră, am așteptat o oră, pe urmă m-am dus din nou, a zis că nu trebuie să mai aștept 2 ore, că nu e gata, încă 2 colete nu sunt gata, ca într-un final pe la ora 4, cred că 4 după amiază, să spună că au sunat ei la cei din Suedia și au convenit oarecum să trimite marfa fără acele 2 colete, urmând ca acele 2 colete, încă 2 paleți, nu știu ce utilaje, schele metalice, nu știu ce au fost, să le trimite cu un transport ulterior. Deci am pierdut foarte mult timp, am plecat așa, am ajuns în port la Zeebrugge, pe 3 am ajuns în port la Zeebrugge, am lăsat remorca, am primit de la dispatcherul meu, am primit o nouă cursă. Cu 2 descărcări, cum v-am mai spus, una la Capelle Saint-Mi, pe care am descărcat-o vineri, urmând ca o 2-a descărcare să fie mâine aici la Roșet-sur-Yon. Am să vă arăt și vouă că am filmat puțin, pentru voi am filmat și bineînțeles pentru canalul meu am filmat puțin, să vedeți și voi ca și șofer începător. Fiind la început, sunt momente în care chiar nu știi ce să faci, devii puțin agitat, stresat, un pic speriat, că nu știi cum să faci, lucrurile să iasă bine, să nu faci o greșeală. Am avut parte și de locuri pe unde am umblat foarte înguste, foarte strâmte, unde m-am speriat puțin, dar totul a fost bine, că s-a terminat cu bine. Ce a fost greu cu încărcarea de pe data de 2 a 11-a, unde v-am spus, am stat în acea firmă de dimineață de la ora 9:30 până la 10:30 m-am încărcat, fără acele 2 pachete, fără cele 2 colete. Nu știu dacă auziți și voi, dar plouă torențial aici. Așa, și mi-a fost un pic greu pentru că nu știam ce trebuie să fac. Am discutat și cu dispatcherul meu și nu știam care e treaba cu acele 2 pachete. Dar nici nu spuneau, du-te și așteaptă în parcarea cu tare. Sau eu trebuia să mă opresc undeva cu camionul, trebuia să am grijă și de program. Mi se depășeam deja timpul de amplitudine. Nu puteam să stau pe ciocănele, de exemplu, 6 ore, mai mult de 6 ore, acumulat cu timpul de odihnă. Eram puțin stresat pentru că nu știam ce se întâmplă. De ce nu-mi dă voie să plec, să-mi dea CMR-ul și să plec, până când a fost momentul când au discutat telefonic cei de aici, de la GN, au discutat cu cei din Suedia și au convenit cu oarecum
să trimit marfa fără cele două colete. Dar pentru mine a fost o zi ciudată. Acum la cursa care sunt cu două descărcări, am descărcat la Capel Saint-Mi pe 4, acum 2 zile, deci vineri. Am intrat în repaus săptămânal, am trecut deja, am 50 de ore de repaus săptămânal. Mâine dimineața la prima oră m-am trezit și îmi descarc și ce mai a rămas, ce mai am în semi-remorcă. Și am să vă arăt și vouă, să vă las să priviți câteva imagini adică neprelucrate, exact atitudinea mea și modul meu de a reacționa în situații de astea așa mai grele. Cum m-am descurcat și pentru asta este canalul meu, să-mi expun practic viața mea ca și șofer începător, profesionist, pe comunitate, dar eu sunt convins că m-am descurcat cu brio. Deci dacă stau și calculez, eu nu am avut nicio zi de inițiere. Într-adevăr, am fost 10 zile cu un coleg, mulți dintre voi știți, cu Igor, un băiat de Republica Moldova, dar nu pot numi chiar inițiere, pentru că am condus continuu. Ce am primit am primit sfaturi, indicații, recomandări, dar am condus continuu, am tras la rampă, am descărcat, am tras la rampă în lateral, am tras prelata pe ambele părți, am pus chingi, am arimat marfă, am avut de când am venit într-o lună de zile, a fost o lună plină pentru mine și chiar m-am descurcat, am și slăbit, am dat burtica jos. O să vină momentul să vă arăt și vouă. Vedeți așa că sunt un pic subțirel și asta e pentru că am un program adecvat, mă trezesc dimineața, m-am obișnuit cu masa, cu micul dejun și undeva în cursul după amiezii, când e aproape gata programul, să-mi gătesc, să-mi fac ceva de mâncare, deci practic mănânc de 2 ori pe zi, bomboane, dulciuri și lucrurile se așează așa cum trebuie. Sunt bine. Bun, vă las în continuare să vă uitați la câteva imagini captate la acea încărcare unde am stat 6 ore, am stat într-o companie încărcat, dar nu mi s-a permis să plec de acolo, pentru că, v-am spus, au fost probleme cu 2 pachete, cu 2 colete, o diferență de marfă. Și eu practic n-am știut despre ce e vorba, n-am știut de ce nu mă lasă să plec de acolo. Așadar, dragii mei, vizionare plăcută și ne auzim la un viitor vlog, pentru că nu o să mai intervin pe final de vlog. O să ne auzim la următorul vlog cu alt tip de pățanie. O să-mi expun și o să-mi etalez exact viața mea ca și șofer începător. Ați văzut, eu nu fac tutoriale, pentru că nu mi se pare de bun augur și nu mi se pare moral ca eu să explic unui șofer începător cum să lucreze cu tahograful, care sunt timpii de muncă, care sunt condițiile, cum trebuie să faci. Nu pot să fac eu lucrul ăsta, pentru că eu sunt începător, sunt la început, am o lună de când activez în cadrul acestei companii, dar mă simt pregătit, adică mă simt ca unul care lucrează în domeniul de mult timp. Nu fac exact ce mi se cere și totul până acum a ieșit cu bine. Spor la vizionat, dragii mei! Și avem o încărcare periculoasă la rampă, în hală. Greu, dar e a doua mea tragere la rampă și în hală. Nu mi se permite să trec acolo, da? Eu zic că e ok. Asta e treaba.
aici la o firmă din GM, o localitate micuță, industrială. Îmi arată GPS-ul aici, limită de greutate 6 tone. 6 tone. De ce? Nu știu, e zona industrială. Asta e tot. Mă duc să trag în parcare aici. Merg la birou să iau CMR-ul. Nu știu cum să fac. Trebuie să mă bag în... Trebuie să mă bag în parcare, mă. Ia să vedem. Iată, mă bag în parcare, cred. Nu știu. Nu știu ce trebuie să fac. Trebuie să mă bag în parcare și să fac o parcare cu spatele aferentă corespunzătoare. Ăsta e tras deja aici. Facem o parcare aferentă. Parcare cu spatele, așa cum ne place nouă. Ideea e că nu am pus o cameră. Nu am pus o cameră. Să fi pus o cameră la oglindă. Să-mi vedeți și voi parcarea cu spatele. O fac din prima oară. Ne uită. Ia să vedem dacă reușim din prima. Dă-i, găbulea, dă-i până auzi tranc. Când auzi tranc, când auzi tranc deodată tare, ieși și te oprești. Până nu auzi tranc, nu te oprești. Așa, din oglindă. Corespunzător. Cam strâmtă parcarea asta, e micuță și cam strâmtă. Dăm în față un pic să ne aliniem. Aici să ne aliniem. Liniem la linie, așa, aferent, cum trebuie, corespunzător. Hai că până dă ușor, că ești profesionist, ce mama dracu. Atât, gata, am ajuns la bordură. Așa. Oprim motorul. Oprim luminile. Și mă duc la birouri. Și de acolo revenim. Să vedem. Să dau mesaj și la dispatcher să vedem unde trebuie să duc marfa asta, că nu știu. Da, se pare că trebuie să intru înapoi în firmă. Biroul e de aici, nu pot să-mi dea CMR-ul. Trebuie să mă duc în altă zonă. Trebuie să mă duc în altă zonă, la un alt birou. Să-mi iau documentul de transport. Opa. Viteza maximă 20 km la oră. Trebuie să respectăm
să ne conformăm și să respectăm regulile așa cum ni se cer, nu? DC, zone reception. Intru înapoi și trebuie să iau toată firma, să fac roată, să ocolesc și să mă întorc chiar înapoi. Deci, aici cum fac? Stânga imediat ar trebui să am undeva recepția, ia să vedem. Aha. Da, asta este. Zone recepție. Dar nu am să întorc aici. Unde întorc eu camionul? Cred că ușa asta de pe aici e recepție. Expedition recepție. Recepție. O trag aici undeva pe dreapta, dar nu am să întorc. Și o trag aici undeva pe dreapta frumos. O să ocup un pic. Opa. Pare rău, o să ocup un pic zona asta de descărcare. Mă pun un pic pe avare aici și mă duc repede la recepționes. Mă duc la recepție, ce să fac aici? Mă reîntorc. E dezastru cu firma asta. Ar trebui să durat un sfert de oră să caut birourile de la cu documentul de transport, cu CMR-ul. L-am găsit. Câte ceasul acum? E 11 fix, ora locală, la 11:30 a zis când dă actele. N-am înțeles asta, de ce durează o jumătate de oră să-mi dea acte. Și acum nici spațiu nu am să întorc aici. Mă duc încolo, iau roată. Am să merg până în capăt să văd, poate am loc acolo să întorc. Nu înțeleg. Foarte strâmb totul pe aici. Poate nu mă blochez pe aici, bă, fraților. Și pot și eu întoarce ca oameni. Să găsesc pe locul unde să întorc. Și trebuie să aștept jumătate de oră, dar unde trebuie să stau? Ăștia n-au o parcare, n-au nimic aici. Stai un pic,
Hai că am găsit aici un spațiu. Am găsit un spațiu aici, în față, interzis camioanelor. Așa că o să încerc să întorc aici. În fața acolo mă blochez dacă mă duc. Încercăm să întoarcem aici. Viteza 15 km la oră. Dacă mă prinde că merg puțin mai tare, mă amendează ăștia. Cred că la următoarea cursă, la următoarea încărcare și descărcare, cred că am să cer voie la firma respectivă și am să-mi pun camere și pe oglindă. Să fie un vlog complet, așa, aferent, corespunzător. Opa, că vine unul cu aici curat. Du-te, tata, așa, tata, du-te pe partea aia, pe interzis pe acolo. Pe aici vreau să intru eu, mâncați-a și nasul tău. Și așa e prea strâns pe aici. Dar unde aștept o jumătate de oră, mă, fratele meu? Unde am să stau să aștept o jumătate de oră? Asta mă omoară. Am să trag și undeva, ca niște, nu știu ce sunt astea, niște chestii metalice. Cred că am să le pun, să mă duc undeva și să arimez marfa asta. Unde parchez eu, spuneți-mi și mie. Trag și eu aici în stânga, că nu am ce face. Și eu aici în stânga, lângă toate locurile astea sunt ocupate. Am să trag și eu aici în stânga și aștept aici în zona asta să vină să-mi aducă acum ți-ai găsit și tu, tată, să intri, tată. Ți-ai găsit și tu să intri, să ieși. N-am înțeles de ce. Oare dacă mă bag eu în locul lui aici, dar în cap? Nu știu dacă sunt în cap. No, e prea strânt locul. La limită. În locul lui, dar dacă vine cineva și oricum e la limită și am colțul ăsta aici, nu prea am unde să fac manevre.